Pui pentru carne broiler. În primul rând, vom face un scurt rezumat despre broilerul pe care îl cunoaștem astăzi. Carnea de pui era aproape un lux și o delicatețe la care foarte puțini aveau acces. Pe la începutul și mijlocul secolului trecut, după mai multe episoade de război, SUA a văzut scăzută capacitatea sa alimentară. Dar o încrucișare între două specii de păsări de curte, una de mare aport și alta de mari dimensiuni, a fost soluția rapidă și ieftină la acea cerere de carne de care țara avea nevoie. S-a născut broilerul. Vom împărți procesul în 4 blocuri. Reproducere, puiet, transport la abator și curățenie a incintei. Reproducere. Există depozite închise, ventilate, cu intrări de lumină atât naturală cât și artificială. În ele sunt cazați mamele și tații viitorilor pui pentru consum uman. Într-o cameră vor fi libere între 5 și 6 găini pe metru pătrat. Pentru fiecare 25 de găini, aproximativ, va fi un cocoș care va fi responsabil cu fertilizarea lor în fiecare zi. În centrul navei există un cuib colectiv sau o zonă de depunere a ouălor. Fiecare găină va depune un ou. O bandă transportatoare care trece prin partea inferioară a cuibului va transporta ouăle în camera de manipulare. Acolo, ouăle vor fi selectate și așezate în cărucioare și vor continua să fie incubate timp de 21 de zile. După incubație, puii vor ieși. Și vor fi duși la o bandă transportatoare. Spre a fi depuși pentru clarificare, vaccinare, și distribuție în cutii de transport de până la 10 pui pentru expediere la ferme. Cutiile de transport vor fi imediat cazate în camionul care le va transporta la ferma de reproducție. Camionul de transport este închis ermetic și are un sistem de control al mediului care reglează condițiile de ventilație, refrigerare și încălzirea. Creșterea. Crescătorul de pui de carne trebuie în primul rând să fie în posesia cursurilor necesare pentru management, sănătate și igienă în acest tip de creștere. Va avea spații care îndeplinesc standardul corespunzător pentru aceasta, toate măsurile de biosecuritate, atât active cât și pasive. Și acest lucru se va reflecta zilnic în timpul misiunii sale. Înainte de a primi puii, locul trebuie pregătit. Patul sau așternutul destinat noilor locatari se va extinde prin mijloace mecanice sau manuale. Acesta poate fi din diferite materiale.
paie deshidratate, pelete, coși de semințe de floarea soarelui, coși de orez și rumeguși de lemn, etc. Odată răspândite uniform în incintă, sursele de alimente și băuturi, hrănitori și adăpători vor fi pregătite. Calitatea apei trebuie verificată periodic. Trebuie să existe întotdeauna între 0,5 și 1 ppm de clor pentru a asigura eliminarea bacteriilor din apă, precum și un pH între 5,5 și 6,5. Sursele de hrană, hrănitoarele, trebuie să fie suficient de adecvate pentru mărimea puiului și numărul de animale care urmează să intre. Între 24 și 48 de ore înainte de recepție vom tempera încăperile până la 32 de grade înainte de descărcare. În funcție de umiditatea interioară, trebuie să creștem sau să scădem temperatura până ajungem la un confort ideal. Descărcarea puiului. De-a lungul coridorului de descărcare vor fi amplasate unele garduri pentru a preveni ca puiul să împiedice descărcarea totală. Cărucioarele vor fi coborâte din camion cu cutiile de transport și introduse în incintă sau depozit. Mașinile vor fi distribuite pe toată nava, cu aceeași separare între ele. Odată ce numărul de cutii a fost verificat, acestea vor fi descărcate manual de către fermier. Acest proces trebuie să fie rapid și atent. Odată ce puii au fost descărcați, mașinile vor fi scoase, ușile vor fi închise și se vor verifica temperaturile casei și aportul de alimente și băuturi. În fiecare zi, manual sau autonom, depozitul trebuie să coboare la 0,3 grade de temperatură. Trebuie colectați eventualii pui care au cauzat pierderi în mod natural. Pentru intrarea personalului pe navă trebuie amplasate îmbrăcăminte și încălțăminte curate destinate numai navei respective. Trebuie să treacă printr-o baie de picioare. Rutine în timpul reproducerii. Verificați starea apei. Umpleți băile de picioare și băile de picioare. Solicitați feed-ul în avans. Așezați rodenticide. Eliminați buruienile. Sunați la Agenția de Cadavre. Sunați la firma de ambalare. Completați documentația zilnică, cum ar fi cartea de vizită. Transport la abator. Odată ce puii de carne au atins greutatea cerută de firma integratoare, animalele vor fi îndepărtate în numărul și datele, zilele pe care le consideră potrivite. Pentru aceasta, în ziua încărcării, furajele trebuie îndepărtate cu 8 ore înainte de încărcare pentru a evita transportul furajelor în cultură la abator. Curățare. Odată ce toate animalele au fost scoase din local, fermierul va începe curățarea spațiilor, începând cu îndepărtarea gunoiului. Acesta trebuie eliminat de o societate de administrare autorizată sau, în cazul în care este gestionat de fermier,
Trebuie să reflectați în mod adecvat în cartea dejecțiilor parcelele în care va merge gunoiul fermei dumneavoastră. După acest pas, praful și resturile solide care au rămas vor fi suflate sau măturate odată ce aceasta este terminată. Curățarea se va face cu apă și săpun. Folosind utilaje concepute în acest scop, toate suprafețele și obiectele din incintă vor fi spumate, precum și orice instrument folosit în timpul creșterii. Apoi va fi îndepărtat cu apă sub presiune și locul va fi lăsat să se usuce câteva zile. În cele din urmă va fi dezinfectat. Vacuumul sanitar trebuie respectat înainte de introducerea următorului lot.